motivul pentru care eu am venit aici sunt astea. Pentru că de ceva timp era legat așa că domnii care sunt la costume frumoase de-astea, cu materiale Zenia, scumpe, fines, nu știu ce, trebuie să aibă și un trabuc în gură. A trecut așa pe partea elevată. E de fapt pasiune, pentru că modul era pasiune și trabucurile sunt tot o pasiune. Mie mi se pare cel mai minunat când un om reușește și își urmează pasiunea. Uite, pasiunea mea e să fiu milionară, nu știu de unde să încep. Doamne ajută. Dar dragă, sunt atât de mândră că vă cunosc pe amândoi și că ți-ai ieșit și că eu te știu în toate locațiile în care ai fost. Începând de jos de acolo și ai crescut în visul tău și te-ai dus din ce în ce mai sus. Acum e într-o locație absolut superbă undeva prin zona Unirii. Și astea sunt minunățile copiului pe care îi fumează și el. Zi-mă o treabă despre trabucuri, că să știe domnii care se apucă. Nu-i de ajuns să spui, să te duci la loft să spui un trabuc așa și gata, ești milionar. E o artă, nu? Este o artă. În primul rând, nu cred că poți fuma nimic altceva în afară de trabuc, pentru că altfel nu o să poți niciodată să deprinzi gustul pe care îl simți doar bucal. Deci nu trebuie să fumezi narghilea, țigară sau chestii de genul, pentru că doar atunci te poți bucura de un trabuc și poți simți notele de nucate, notele de aroma, piper și așa mai departe. Doar atunci te poți bucura. Cu ce încep? Dacă ești la început în treabucăreală, ca să zic așa, încep cu un mai soft sau te duci direct cu un cohiba strong, așa? În primul rând te duci la bancă să-ți verifici contul. Așa. Nu, am glumit. Există trabucuri foarte ieftine, la modul 9 Tu ai și ieftine? Da. Brandul este trabucuri de lux, dar noi comercializăm inclusiv trabucuri la 9 lei, pentru că noi punem preț pe cum sunt ele păstrate. Adică dacă poate să fie un trabuc la 9 lei, dar dacă le păstrezi în condiții bune de umidificare, acel trabuc o să fie cea mai bună variantă a sa. Da. Și cu siguranță nu o să mai fie un trabuc ieftin, între ghilimele. Da. Și cel mai scump pe care l-ai, vreau să văd cel mai scump trabuc. Păi aici sunt 35.000 de euro în trabucuri Cohiba. Adică ele sunt scumpe. Cohiba rămâne cel mai scump. O cutie de Robustos este 9.300 de lei. Robustos pentru că sunt mai groase, nu? Asta știu și eu că am fost în Da, e vorba de dimensiune. Bine, doar aici se vede dimensiunea. De exemplu, la Siglo 6 nu știi neapărat, adică nu din nume îți dai seama de dimensiune. Da. Fumează mult trabuc românii? Da, din ce în ce mai mulți oameni, mai ales cred că sunt niște cadouri minunate de oferit. Da, e adevărat. Doamnele sunt mai cu cadouri. E ușor să pui. Umidoare ai, vinzi, brichete, că e o întreagă tehnologie. Da, toate accesoriile la noi sunt unice în România. Avem peste 1500 de produse care sunt unice, nu le mai are nimeni. Pe trabucuri de lux.ro